vine. Salutări fraților și bine v-am găsit la un nou episod. În acest videoclip vom juca la un mod care a reapărut, Nike Hunter. Vom juca mai exact. O să juc și rag dacă ajung timp, bă frate, și sper să nu mor din prima la Nike Hunter, pentru că sper, nu știu, văd dacă pot la editare să vă las o secvență cum am dat de 2 teameri, frate, mamă, și eu nu aveam sniper, nu aveam nimic. O să văd dacă pot să vă las la editare o secvență, dacă pot vă las. Ok, hai că ne auzim pe frate, deci sper să nu dau de teamer, pentru că bă, chiar nu înțeleg de ce faci în puii mei timp, joacă naibii. Singur joacă, dacă tot ești atât de pro player. N-am avut ce să-i fac la 2 player care aveau AVM și eu nu aveam, efectiv, n-aveam AVM, am găsit un AVM și am dat până 1-250. După, n-am mai încercat să mă dau de 2-3 turi, n-am mai reușit. Am dat și pe lângă ca nubu și am mai și luat mai degrabă în timp și făceam la sfârșit. Ok, și am făcut videoclip. Dar astfel nu am mai făcut videoclip pentru clipurile, nu am mai pus pentru că nu aveați efectiv ce să vedeți. O să vă las o secvență. Văd dacă reușesc să vă las o secvență. Adică eu sunt nou cu YouTube și nu chiar știu eu să editez, dar adică acum am noroc că și eu n-avem din prima. Bine, da, nu din prima, dar am găsit AVM, asta e cel mai important, pentru că tura trecută nu găseam, efectiv, nu găseam AVM, bă. Nu găseam. N-avem. Unul era chiar noob. Ok, double AVM. Ok, eu vă spun de pe acum, eu nu sunt cel mai bun cu AVM, nu sunt unul Alaxin sau Sebastian Badea, frate. Nu sunt simplu jucător cu AVM-ul. Atât, nimic mai mult. Încerc să fac și eu ceva. Aici o fi era aici sus, pentru că am văzut să fii tu, nu unde e la mai exact. De unde ai dat, mă? Unde-i tras, mă, copilul meu? De unde ai dat asta? Dar un lucru știu, un lucru, ia uzi, mă, dar... Fac, deci acum știu de unde dat. Ok, guys. Hai că te împinge zona, n-ai ce să faci. Împinge zona, n-are ce faci. Hai, tata, hai. Mamă, ăsta e mai nou ca mine pe cu AVM-ul. Ok, hai bă, că te împinge zona. Și ai faci, o să mor în zonă? Mor, tătic. Așa. Ăsta e mai nab ca mine, frate. Cu AVM-ul, what? Hai că te împinge zona, n-ai ce faci. Mori în zonă?
video. Ce-mi dă, wow! Ce mi-a dat? Wow! Oh my god! Ok. Ok. Mi-a dat 3 consumabile, mai exact. După asta nu-mi place deloc. Ok. Câte minute avem? Avem 9 minute de video. La editare vor ieși mult mai puține. Să băgăm și un match de rank sau să mai băgăm un match de Night Hunter. Eu sunt Microx de la editare. Vă anunț că nu o să mai jucăm niciun match, din păcate, pentru că nu mi-a înregistrat aplicația. Și meciul pe care l-am băgat nici nu a fost cine știe ce. Nu uitați să dați un like, un subscribe, share sau și prietenii voștri de mine, să activați clopoțelul ca să fiți prima atunci când postez. Eu am fost Microx și v-am pupat. Salut!